ne v-am găsit, guys. Sunt la levelul ăsta mai mare pentru că am vrut să postez, dar mi s-a corupt filmarea și mi s-a postat. Și acum începem forținii cu năfu. N-am bani. Nevermind, mergem să luăm niște chesturi și poate batem un Gorilla King. Da, n-am secret omul. Atunci îl batem pe Gorilla King. Și ce am făcut în acea parte coruptă, am schimbat de la Rubber la Flame. Chiar de ziseserăm că nu prea ar fi o decizie bună. Ar trebui. Și da, de la damage, da, puțin nu-i că dau puțin și elementele immunity la unii. Și acum sunt la default. Bun, acum am banii. Am dat acolo de la... Așa, acum dăm un gacha. N-avem un ritual secret de mai mult de la. Dar hai cu ceva bun. Din nou. Știu că Spike nu e atât de bun. Dar nu știu, mă tentează așa să-l fac. Mă tentează prima oară când îl joc eu cu Spike. Să văd și eu cum e, să-i dau un loc la toate abilitățile. Dacă nu terminăm deja challenge-ul. De fapt vreau să-l termin cu Spike, dacă fac rost de vomitică. Direct, dacă fac rost de chițunele ăla, nu-l prap, cum am făcut greșeală pe un alt cont. Că am un cont cu mamut, adaptă memă, din prima. Chiar așa am vrut să încerc Spike, chiar știu că nu prea e atât de bun. Dar așa eu să încerc Spike, că n-am mai încercat. Și pe alte conturi nu vreau. Sau poate o să fac, că cu câte am văzut e destul de bunicel. Așa, mergem și... Nu, cred că trebuie să mă duc cu Firefly-ul de la Flame și după aia să... Nu Spike-ul. Dar... Așa. Măcar un quest să mă fac. Sau nu. Pa, pa.